De unde a apărut viața pe planeta noastră? Conform concepțiilor primitive din epoca medievală, ființele vii puteau să apară din ceva fără viață. Broaștele proveneau din noroi, iar insectele din resturi de mâncare. Ideea autoapariției vieții din materie nevie, bazată pe superstițiile antice și nu pe cercetări științifice, a luat amploare pe vremea lui Darwin și a fost respinsă pe cale științifică de biologul francez Louis Pasteur, care a descoperit legea biogenezei. Viața apare doar din viața deja existentă. Mitul apariției ființelor vii prin metoda combinării materiilor nevii este uitată definitiv de istorie. Pe vremea lui Darwin nu se știa nimic despre structura celulei. Microscoapele primitive de atunci au definit celula ca o pată elementară. Microscoapele electronice, elaborate la jumătatea secolului 20, au arătat o structură complexă și ordonată a celulei. O celulă vie înglobează mii de particule care interacționează între ele. Celula include mecanisme care produc energie, similar centralelor electrice, și hormoni de imunitate necesari vieții. Sunt sisteme de colectare și implementare de laboratoare dezvoltate pentru procesele de curățare, mecanisme sensibile care controlează fiecare mișcare a celulei. Pentru a menține viața celulei este nevoie de o interacțiune coordonată dintre structuri. Un astfel de sistem în care totul este atât de interconectat nu poate să apară la întâmplare. În secolul 20, taina apariției vieții a fost studiată de biologul evoluționist Oparin. Eforturile lui de a clarifica cum a apărut prima celulă vie au fost fără succes. A fost nevoit să recunoască: cu părere de rău, apariția celulei creează cel mai negru punct, care distruge în sine toată teoria evoluției. Chimistul american Miller, care a făcut renumitul experiment al cărui scop a fost o explicație evoluționistă de apariția vieții, a recunoscut mai târziu eșecul acestuia. Toate încercările evoluționiștilor secolului 20 de a explica apariția vieții au eșuat. Proiectele privind obținerea celulelor vii din materie nevie au fost oprite. Cel mai mare blocaj pentru teoria evoluției este complexitatea incredibilă a structurii celulelor vii, care nu poate fi explicată ca ceva întâmplător. Toate ființele vii sunt formate din celule, a căror mărime este de câteva sutimi de milimetru. Unele organisme sunt compuse doar dintr-o celulă, dar și acestea au o structură foarte complexă. Aceste organisme dețin diverse funcții necesare pentru viață și chiar mini-motoare care le pun în mișcare. Fred Hoyle, matematician și astronom englez, explică irealitatea acestui proces. Formarea unei celule vii din întâmplare, după principiul de la sine, este la fel de imposibilă ca asamblarea unui avion Boeing 747 dintr-o grămadă de fier vechi de către o tornadă. Biochimia de azi a demonstrat că celulele și ADN-ul din ele au o structură extrem de complexă. Evoluționistul care a primit pentru această descoperire premiul Nobel este nevoit să recunoască imposibilitatea creării din întâmplare a unui sistem atât de complex precum ADN-ul. Acesta este o moleculă spiralată foarte complexă, prezentă în nucleul fiecărei celule. În această moleculă sunt codate toate proprietățile fizice ale organismului, de la culoarea ochilor, structura organelor, până la forma celulelor. Codul ADN este format din 4 molecule. Să ni le imaginăm sub formă de litere. Toate datele din organism sunt adunate în această bancă de date. Dacă am scrie ADN-ul pe hârtie, datele ar umple 1.000.000 de pagini. Ar fi o enciclopedie al cărei volum ar depăși de 40 de ori enciclopedia britanică. Toate aceste date sunt ascunse în nucleele celulelor, a căror dimensiune este de câteva sutimi de milimetru. Se consideră că lanțul ADN-ului de dimensiunea unei lingurițe este capabil să înglobeze informațiile din toate cărțile lumii tipărite până în prezent. Fără îndoială, o astfel de structură nu putea să apară de la sine. Teoria evoluției, care atribuie apariția a tot ce este viu unei întâmplări, a fost neputincioasă în a explica cum a putut să apară o structură atât de complexă precum molecula de ADN. Proteina ADN-ului, celula și tot ce este viu sunt rezultatul unei producții ideale. Asemenea creații mărețe vorbesc despre un creator care deține putere, cunoștințe și înțelepciune nelimitate. El este începutul vieții. Abonați-vă la canalele noastre să cunoașteți mai multe!